Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea, avem aici un rege de spade, este o energie foarte dură, apoi avem 5 de spade și 6 de spade, 7 de spade. Uite, e o persoană aici vicleană de care trebuie să te ferești. E o persoană care se stresează și se gândește foarte intens la un drum. Persoana aceasta fie se gândește să plece undeva și își caută motive, fie este vorba despre o persoană care își urmărește propriul interes, care profită de o anumită poziție în care se află. Unii dintre voi posibil să fiți într-o perioadă în care fie simțiți că vi se face o nedreptate, fie e posibil ca voi să fiți într-un moment în care să vă alegeți pe voi, să alegeți claritatea. Mai văd aici cu 5-ul de spade și faptul că aveți o persoană care simte că are inima frântă, sau poate voi simțiți asta, că undeva sunteți dezamăgiți. Și are legătură cu o schimbare, are legătură cu un drum, cu o mutare, toată povestea aceasta. Pentru tine avem regele de spade. Ok, deci pentru tine ce văd aici? E un moment în care fie e legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, fie este vorba despre o perioadă în care îți faci foarte multe planuri, gândești totul la rece, ai niște strategii foarte bine puse la punct, dar în unele cazuri poate să fie vorba și despre un rival la care trebuie să fiți atenți, e vorba și despre un dușman, da, pe care trebuie să-l aveți în vedere. E un personaj aici mai dur, mai rațional, mai dușmănos din fire, nu e neapărat o persoană în rea, cât mai degrabă este o persoană care e foarte rațională, care nu prea are treabă cu partea aceasta de sentimente. Hai să vedem despre ce este vorba cu regele de spade. Și avem așa, dreptatea. Deci parcă e cineva care vrea să-și facă dreptate sau este vorba despre o persoană care vrea să acționeze într-un anumit fel. Unii poate aveți legătură cu zona juridică în această perioadă, dar tot această carte poate să reprezinte și faptul că ești într-un moment în care ai de luat o hotărâre. E o hotărâre foarte dură, aș spune eu, și care, uite, poate să vină printr-o veste. E un bărbat care îți dă o vestă, care e cu supărare și care ține de plecarea cuiva sau care ține de un drum. Cineva se sucește așa deodată la 180 de grade. Mai vreau un mesaj. Și avem o ceartă. Deci pentru unii dintre voi poate să fie vorba și despre o oarecare discuție în contradictoriu, ideea de dreptate. E ca și cum cineva aici se simte neîndreptățit. Da? Se simte neîndreptățit. Da, motanul a dat globul de cristal pe jos. Da, și s-a și speriat. Da, ce să-i fac dacă nu stă cu minte? Cam așa și aici. E cineva care dărâmă un anumit aspect și ce mai văd eu aici, uite, e o conexiune foarte puternică pe care eu o văd și cu ideea de cuplu. Da? Deci poate e vorba de un cuplu din jurul tău sau pur și simplu poate este vorba despre o situație ciudată în care te afli. Pentru familia ta sau pentru casa ta avem regina de spade în schimb. Deci, din nou, spadele sunt la putere. Eu cred că este o perioadă în care lucrurile sunt mult mai reci în viața ta. Eu cred aici că e vorba de o perioadă în care lucrurile încep să arate într-un mod diferit. Fie îți faci ordine în casă, fie preferi să stai singură, fie este vorba despre o perioadă în care vezi lucrurile diferit. Poate e o perioadă în care relația cu membrii familiei este mai rece, dar văd aici și ca un fel de purificare, de clarificare. Hai să vedem regina de spade, ce spune pentru casa ta. Și avem așa, bani puțini și boală. Deci poate e un moment în care, nu știu, fie nu te simți bine ca stare de sănătate, fie este vorba aici și despre o oarecare senzație de singurătate, de abandon. Uite, e o persoană aici, uite, poate să fie vorba despre o femeie care are niște probleme la nivel emoțional.
probleme la nivel fizic, da? Poate chiar de sănătate sau de încredere în forțele proprii. E o persoană care cred eu că e dușmănoasă, da? E mai răutăcioasă din fire. Avem supărare, drumul și gelozia. O persoană supărată, văd aici. O persoană care e geloasă în legătură cu un drum. O persoană care e geloasă în legătură cu o călătorie, posibil. În curând, cavalerul de spade. În curând o persoană foarte dură, agitată. În curând văd aici o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Este o persoană mai ascuțită la limbă, posibil să fie cineva care are chef de ceartă sau pur și simplu o persoană care ia o decizie rapidă, la rece. Hai să vedem despre ce e vorba cu acest cavaler de spade. În curând văd aici o speranță mare pe care tu o ai în legătură cu banii, în legătură cu o realizare. Și văd că vei reuși, da, în legătură cu banii, în legătură cu realizarea aceasta. În unele cazuri poate să însemne aici și faptul că sunteți într-o perioadă în care vedeți pur și simplu lucrurile mult mai clar. Uite, avem hoțul, deci poate să fie cineva care trădează sau cineva care așteaptă momentul să aibă ceva, să dețină ceva. Și avem, uite, vizita. Deci poate e cineva care îți vine în vizită atunci când te aștepți mai puțin. În viitor, pajul de spade. În viitor văd aici o persoană foarte curioasă, bârfitoare. Pajul de spade poate să reprezinte și o persoană foarte dură, poate să reprezinte și o persoană curioasă, dar și cineva care învață, studiază. Inamicul și văduvul, da? În viitor. Un bărbat mai matur, cineva care nu are gânduri atât de bune și care se uită foarte intens către tine. Poate e un personaj care nu are gânduri bune, poate e vorba de o persoană care încearcă pe cât posibil să acționeze într-un anumit mod. Mai vreau un mesaj. Dorință și constanță în viitor. Cineva care în continuare, nu știu, luptă pentru dorința sa, pentru pasiunea sa. Poate să fie și o persoană din trecutul tău care vrea să revină. Ce nu știi tu? 10 de spade. Ce nu știi tu? O despărțire. Da? Un sfârșit. Cineva suferă, cineva se simte pus la pământ. O persoană aici care nu știe cum anume să facă, o persoană care nu știe cum anume să acționeze. 10 de spade înseamnă cineva care suferă extrem de tare sau pentru cineva ceva s-a sfârșit. Și avem copilul și pierderea. Deci ce nu știi tu, cineva aici suferă după o pierdere. Fie este o pierdere care ține de un proiect nou, fie este o pierdere care ține de o persoană mai tânără sau de un copil. Posibil să fie vorba și despre asta. Ce nu știi tu? Deci cineva are regrete. Cadoul și văduva. Ce nu știi tu? Uite, e o surpriză foarte mare pe care o ai aici. Legată de o femeie mai matură. Fie este o femeie care a pierdut ceva la viața ei, fie este vorba despre o persoană care este mai depresivă din fire. Ia să vedem. Vreau să văd și un mesaj din acest oracol. Să vedem despre ce e vorba cu acest sfârșit dureros a acestei persoane. Avem sabotaj, reconstruire, persistență. Da, cineva care poate regretă. Regretă că te-a sabotat sau cineva care regretă ceva ce a făcut.
alegeri sănătoase, iubire de sine, a fi fericit, iubire. Deci parcă e cineva care vrea aici să-și ceară iertare. Pe neașteptate, 9 de spade. Pe neașteptate o persoană extrem de stresată, cineva care nu știe ce să facă, nu știe unde să se ducă. Pe neașteptate poate să fie vorba și despre o persoană foarte dură, foarte rece, cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Hai să vedem, pe neașteptate. Relația și falsitatea. Pe neașteptate, nu știu, o să rămâi surprins aici de niște minciuni pe care cineva le spune. Sau de niște minciuni pe care le vei auzi în legătură cu o relație. De asemenea, tot pe neașteptate, văd aici și o conexiune pe care tu o poți avea cu un cuplu. Ia uite. Avem așa, casa și veștile. Deci pe neașteptate niște vești pe care le primești, dar nu-s vești sincere. Da? Nu sunt vești sincere, sunt minciuni, sunt trădări. Poate aflați niște minciuni de prin trecut. Dar avem aici așa. Abundență, gândire pozitivă, timp cu prietenii, distracție, a trăi momentul. E ca și cum pe neașteptate cineva aici are chef de distracție. Cineva vrea să trăiască momentul, cineva vrea să se bucure de un anumit lucru. E o persoană aici care pur și simplu vine așa ca o floricică. Dar pe de altă parte, văd aici și o separare. Poate e cineva, repet, de care tu te-ai separat sau cineva care a plecat din viața ta și acum dă semne să se întoarcă. Ce o să te mire pe tine? Nebunul, o legătură cu zodia Vărsător, o reacție neașteptată a unei persoane, un adevăr pe care cineva îl spune, o revoltă a cuiva, dar și o persoană care poate să facă gesturi de-a dreptul nebunești. Hai să vedem despre ce este vorba. Preotul și căsătoria. Ce o să te mire? O reacție dură, fie a unei persoane pe care o respecti, fie este vorba despre o persoană importantă din familia ta. Pentru unii poate o să vă mire aici și o revelație foarte puternică legată de ideea de relație, de familie. Dar uite, e vorba de un sfârșit, o problemă, o situație complicată. Ia să vedem ce o să te mire. Iubire și bucurie neașteptată. Ce o să te mire? Poate e cineva care se întoarce la 180 de grade și care zice, nu, eu n-am făcut, eu n-am zis, nu știu când s-a întâmplat, eu nu mi-amintesc. E cineva care deodată așa își schimbă atitudinea. Dar e ceva legat și de un bărbat. Da? Hai să vedem. Ce spune acest oracol? Avem așa, roata, o persoană indecisă, o decizie de destin aș merge eu, da? Adică și cum cineva se întoarce la 180 de grade. Și avem inelul, o căsătorie care are loc, un ciclu romantic sau o afacere. Mai avem aici. Și avem luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Unicornul, folosește-ți intuiția pentru a face schimbări benefice. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce o să te miri? Uite, avem evantaiul, da? Și avem așa, romantism, celebrare, petrecere și geantă. Ceva important, precum o nouă carieră, o nouă colaborare. Interesant. Deci, aici poate, știu eu, să fie vorba și despre un nou început. Avem o femeie tânără, a relaționa sau a comunica cu o femeie tânără.
și avem inițiala V cu mesajul victorie. Deci ce o să te mire pe tine aici e o victorie foarte mare, dar care, repet, ține de noi căi, noi oportunități, noi lucruri care se deschid în fața ta. Ok, iau un ultim mesaj din acest oracol. Și avem așa, pace, calmitate, armonie. Deci aici e clar că se ajunge la pace, se ajunge la calmitate, se ajunge la armonie. Iar apoi avem lumină, vindecare, sănătate, grijă. Deci e ca și cum se luminează viața ta, da? Și apare liniște, apare pacea. Eu simt că e ca un fel de purificare. Și aici avem așa, apa care curge, mobilitate, adaptare, schimbare. E ca și cum lucrurile încep să se schimbe de la sine, lucrurile curg de la sine în această situație. Vreau să vedem și un mesaj din acest oracol. Da? E prima dată când îl folosesc. Să vedem ce spune. Ok. Văd aici o figura unei femei, un bărbat sau doi bărbați care discută. Da? Două persoane care discută, care analizează ceva anume în legătură cu o călătorie, în legătură cu o schimbare. Ce o să te mire? Un noroc mare și o închisoare avem aici. Un noroc mare și o închisoare sau cineva care are probleme legale. Și o persoană, uită, care se îngrijorează foarte tare în legătură cu ideea de muncă. Da? O persoană care se supără aici, posibil. Și e cineva care e posibil să reacționeze mai dur, dar e pe moment. V-am zis, aici e vorba de o reacție total nebunească a cuiva. Cineva care își dă o mască jos de pe față sau cineva căruia îi pare rău pentru că și-a dat masca jos de pe față și a zis ce a zis. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.